Bine ați venit, dragii mei, la tot ceea ce reprezintă acest moment important din cadrul sărbătorii Fiii Satului, localității Morăreni, anul 2024. Un an important pentru fiecare dintre noi, un an în care, iată, ați revenit cu drag acasă. Vom începe momentul nostru festiv prin a ne gândi la toți cei care au pus sufletul și poate și-au pierdut viața pentru ca noi astăzi să trăim pe aceste meleaguri atât de minunate, cum sunt cele din localitatea Morăreni, comuna Rușii Munți. Aș vrea să dau cuvântul acum preoților care vor oficia o slujbă de comemorare a eroilor acestei localități din această zonă minunată și vă rog pe fiecare să fiți părtași, iar mai apoi veți vedea blăstarele acestei localități au pregătit câteva momente inedite. Haideți să participăm cu toții la slujbă. Binecuvântat este Dumnezeu nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte cărcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte cărcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte cărcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă. Bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă. Bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului, către născătoarea de Dumnezeu. Acum cu o sârdie să alergăm noi păcătoșii și smeriții și să cădem cu pocăință, strigând din adâncul sufletului: Stăpână, ajută-ne, milostivindu-te spre noi. Grăbește-te că pierim sub mulțimea păcatelor. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Evanghelie cea de la Ioan citirăm. Mărire ție, Doamne! Nemărire ție, să rămân aminte în vremea aceea s-a sit Iisus în Ierusalim, iar Ierusalim după partea oilor erau scălătoare ce sunt mea viteza și avea 5 picioare. În aceste picioare zicea mulțime multe de bolnavă și confiscați așteptăți care apă cu cine era Domnul scopula din când în când scălătoare și scopula apa. Cel care intra întâi după tulburarea apei se făcea sănătos, de orice boală era cuprins. Mărire ție, Doamne, mărire ție! Domnului să ne rugăm. Ne miluiește!
Stăpâne, Doamne, Dumnezeu nostru, cel mare într-un sfat și minunat în lucrări, făcătorule a toată făptura cea văzută și cea nevăzută, cel ce păzești așezământul Tău și dai mila Ta celor ce Te iubesc pe Tine și păzesc poruncile Tale, cel ce primești lacrimile cele de umilință ale tuturor celor din nevoi, că pentru aceasta ai venit în chip de rob, nu cu năluciuni înfricoșându-ne pe noi, ci dând adevărată tămăduire trupului și zicând: Iată, te-ai făcut sănătos, de acum să nu mai greșești. Încă și din tine ai făcut ochi sănătoși și poruncind să se spele, prin cuvânt ai făcut să se slășluiască lumina. Cel ce oprești valurile patimilor celor potrivnice și potolești marea cea sărată acestei vieți și îmblânzești pornirile cele greu de purtat ale plăcerilor. Însuți, iubitorile de oameni, împărate, ce ne-ai dat nouă să purtăm veșmânt luminat ca zăpada din apă și din Duh, și acum trimite harul preasfântului și de viață făcătorul Tău Duh, care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Și acum trimite harul preasfântului și bunului și de viață făcătorului Tău Duh, care sfințește toate și sfințește și apa aceasta. Amin. Și acum trimite harul preasfântului și de viață făcătorului Tău Duh, care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Amin. Și prin gustarea și topirea cu apa aceasta trimite nouă binecuvântarea Ta, care spală din rucimea patimilor. Așa ne bunele tămădește cu mila Ta bolile noastre ce sufletești trupești. Pentru căciune prea curată, prea binecuvântate, stăpâna noastră, Scătoare Dumnezeu și puterea cinstită și de viață făcătoare cruci și cu ale tuturor sfinților și a căror pomnire astăzi o săvârșim. Și păzește, Doamne, pe drept credincioși și robii Tăi, fii ai satului Morăreni și celor care au venit de departe, dându-le sănătate sufletului și trupului și împlinește toate ce trebuința acestei obștii creștine care slujește și fei într toate milostivi. Adu-ți aminte, Doamne, de toți care drept învață cuvântul adevărului Tău, de toți ce nu prețuiești și călugăresc de mântuirea lor. Adu-ți aminte, Doamne, de cei ce ne urăști, de cei ce ne iubesc pe noi, de frații noștri care se stau de față, de cei ce pentru binecuvântată prin ce nu s-a întâmplat să fie aici și ne-a poruncit nouă să ne rugăm pentru ei. Adu-ți aminte, Doamne, și părinții, frații noștri care sunt în robie, în supărări, în necazuri și durești și numește pe din și pe mare mila Ta, izbăvindu-i de toate nevoia, că Tu ești izvorul tămădurilor Hristos, Dumnezeu nostru, să mări ne înălțăm. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvântă moștenirea Ta, biruință binecredincioșilor creștini, asupra potrivnicului dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta, biruință binecredincioșilor creștini, asupra potrivnicului dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Binecuvântat este Dumnezeu nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Cu duhurile dreptilor celor s-au săvârșit, odihnește, Mântuitorule, sufletul robilor Tăi, păzindu-i pe dânsi în viața cea fericită, care este la iubitorul de oameni. Într-o odihnata, Doamne, unde toți sfinții Tăi se odihnesc, odihnește și sufletele adormiților robilor Tăi, că Tu singur ești fără de moarte. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Tu ești
Dumnezeu care le te-ai pogorât la iad și ai dezlegat durerile celor ferecați, însuși sufletele adormiților robilor tăi, odihnește-le. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, pomani mina ta, rugăm-ne, ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, Miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților robilor tăi eroi, Irisie pentru Simeon, Gabriel, Ioan, Andrei, Gheorghe, Grigore, Vasile, Ioan, Iosif, Mihai, Gheorghe, Ioan, Traian, Ioan, Kiril, Alexandru, Ioan, Valer, Măzăruc, Vasile, Leu, Mihai, Ioan, Nechita, Chirilă, Ioan, Vasile, Gheorghe, Chirilă, și a tuturor fiilor satului plecați spre cele veșnice, pe fiecare după numele lor, și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie, ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor în loc luminat, în loc cu verdeață, în loc de odihnă, de unde a venit toată durerea, întristarea, suspinarea, și orice greșeală au săvârșit ei cu cuvântul, cu lucru sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-le lor, Dumnezeu să ierte. Că nu este om care să fie viu, să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate în viac și cuvântul tău este adevărul. Doamne, miluiește! Că tu ești învierea, viața și odihna adormiților robilor tăi, Hristos, Dumnezeu nostru, și ce mărire înălțăm și Tatălui și Duhului Sfânt, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să luăm aminte în pace tuturor. Fericită este care în care ai mers astăzi suflete, că ți s-a gătit ție loc de odihnă, către tine, Doamne, voi striga. Din epistola întâi către Tesaloniceni, a Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte. Fraților, despre cei ce adormit nu voim să fiți în neștiință, ca să nu vă întristați ca și ceilalți care nu au nădejde. Pentru că de credem că Iisus a murit și a înviat, tot așa să credem că Domnul, pe cei adormiți întru Iisus, îi va aduce împreună cu El. Și acestea vă spun după cuvântul Domnului, că și noi cei vii care vom fi rămas până la venirea Domnului, nu vom lua înainte celor adormiți, pentru că însuși Domnul într-o poruncă la glasul Arhanghelului și într-o trâmbița lui Dumnezeu se va pogorî din cer. Și cei morți într-o Hristos vor învia întâi. După aceea noi cei vii care vom fi rămas până la venirea Domnului, vom fi răpiți împreună cu ei în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh. Și așa pururea cu Domnul vom fi. Pace ție, cititorule! Și Duhului tău, aliluia, aliluia, aliluia! În înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Din Sfânta Evanghelie de la Sfântul Evanghelist Ioan, citire, zisa Domnul către iudei care veniseră la dânsul, adevărat, adevărat vă spun vouă, cine ascultă cuvintele mele și crede în Cel care m-a trimis pe mine, are viață veșnică și la judecată nu va veni, ci s-a mutat din moarte la viață. Adevărat, adevărat vă spun vouă că vine ceasul și acum este, când morții vor auzi glasul Fiului lui Dumnezeu și care vor auzi vor învia. Căci precum Tatăl are viață în sine însuși, așa i-a dat și Fiului să aibă viață în sine însuși și a dat lui putere să facă judecată pentru că este Fiul omului.
Nu vă mirați de aceasta că vine ceasul când toți cei din morminte vor auzi glasul Lui și vor ieși cei care au făcut cele bune spre învierea vieții, iar cei care au făcut cele rele spre învierea osândei. Nu pot eu să fac de la mine nimic precum aud judec. Judecata mea este dreaptă, că nu caut voia mea, ci voia Tatălui meu, care m-a trimis. Pace ție, Sfințite Cititorule! Stă, aleluia, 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 cum cu Domnului să ne rugăm. Stăpâne mult îndurate, Doamne Iisuse Hristos, Dumnezeu nostru, care da Sfinților Tăi și Apostol cheile Împărăției Cerurilor, iar după sfântă puterea Ta de a lega și dezlega păcatele oamenilor, să fie legate și în cer câte de ei, câte de ei pe pământ s-au legat și tot așa, să fie dezlegate și în cer câte de noi și pe pământ s-au dezlegat. Ceea ce putem spus a Ta, iubire de oameni, ne vrem pe noi smerit, ne vrem ce robii Tăi să fim moștenitori aceleași prea sfânt, dar și har, ca și noi de asemenea, să legăm și să dezlegăm cele ce se întâmplă în poporul Tău însus, prea bunul Împărate, primine smeritul și nevrednicul slujitorul Tău, iartă adormiților robilor Tăi, eroi, Ilisie, Petru, Simeon, Gabriel, Ioan, Andrei, Gheorghe, Grigore, Vasile, Ioan, Iosi, Mihai, Gheorghe, Ioan, Traian, Ioan, Chirila, Alexandru, Ioan, Valer, Măzăruc, Vasile, Leon, Mihai, Ioan, Nechita, Chirilă, Ioan, Vasile, Gheorghe, Chirilă și a tuturor eroilor cunoscuți și necunoscuți, și a fiilor satului, pe fiecare după numele lor, care au plecat spre cele veșnice, și ne iartă lor orice a greșit ca niște oameni în această viață. Dumnezeu să ierte și Dumnezeu să odihnească. Și le iartă lor toate câte au făcut ei cu cuvântul, cu fapta, cu gândul, dezlegându-i de legătura pusă în orice chip asupra lor, cu care însuși dimânie sau din altă zi s-a legat pe sine, sau de la altcineva au suferit o necare ca aceasta prin pisma și lucrarea diavolului. Binevoiește prea bună și mult îndurate, ca sufletele lor să așeze cu Sfinții care viața au bineplăcut, iar trupul să se dea firicele ridite de Tine. Dar binecuvântat și preamărit ești în veci, amin, mărire Ție, Hristos, Dumnezeu nostru, nădejdea noastră, mărire Ție. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și vecii vecilor, amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Părinte binecuvintează. Cea înviat-mă, Hristos, adevărat, Dumnezeu nostru, cu rugăciune prea curate, Maicii sale, ale Sfinților și cu toată naților apostoli, ale Sfântului Dreptul Lazar, cel înviat, Patrele din morți ale tuturor Sfinților, Sfântele robilor, să-i la noi, în corturile drepturilor, să așeze în sunele lui Avram, să ne nașcă dreptul numele al pe noi, să ne minească ca un de oameni viitor. Amin. Fericit adormire veșnică, odihnă de Doamne, sufletelor adormiților robilor Tăi și de fălor veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnica lor pomenire. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne lăsa să cădem în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, ca Ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu să primească și Dumnezeu să ne ajute. Hristos a înviat. Mulțumim pentru acest moment de comuniune cu Dumnezeu, dar și cu cei care au trecut la cele veșnice, astfel încât noi să avem parte de bunăstare, de dragoste frățească și, bineînțeles, de tot ceea ce, iată, poporul român a avut ca și rădăcini. În momentele următoare va urma ceremonialul de depunere a coroanelor la Monumentul Eroilor din localitatea Morăreni, comuna Rușii Munți, județul Mureș. Prima coroană care va fi depusă va fi din partea administrației locale, din partea primăriei și a Consiliului Local al comunei Rușii Munți, coordonat, bineînțeles, de domnul primar Ilie Chiș-Bălan.
Primăriei Comunei Rușimunți. Urmează acum coroana depusă din partea fiilor satului localității Morăreni din Comuna Rușimunți. Vă mulțumim pentru faptul că nu uitați de rădăcinile dumneavoastră, pentru faptul că nu ați uitat de meleagurile dragi de acasă, de aici, din localitatea Morăreni. Și pentru că știm foarte bine, istoria acestei localități este una intensă, aș vrea să îl invit alături de mine pe domnul Nicu Mureșan pentru a ne aduce câteva crâmpeie din tot ceea ce reprezintă istoricul localității Morăreni și vreau să-l aplaudați pe domnul Nicu Mureșan pentru că dânsul este cel care și-a dorit foarte mult să vă unească, să vă aducă aici, astăzi, la ceas de sărbătoare, pentru a participa cu toții la sărbătoarea fiii satului Morăreni. Se aude? Bun. Dragi fii ai satului Morăreni, stimați invitați, domnule primar, cinstiți părinți, astăzi trăim împreună bucuria reîntâlnirii în număr atât de mare a celor care avem rădăcini în satul Morăreni. Acum 20 de ani s-a desfășurat prima ediție ocazionată de dezvelirea monumentului aflat în spatele meu, monumentul eroilor din Morăreni. Vă prezint un scurt istoric al satului nostru. Prima testare documentare a fost în anul 1497. După unele informații care avea început prin colonizarea a 32 de familii de iubaci, aduși de familii aristocrate, temeniști. Țăranii au fost aduși din părțile Moldovei, din Zăgra, Salva, județul Năsăud, Bogata de Mureș, de unde și numele de familie moldovan, Zăgrean, Bogat, Pârsan, care se mai păstrează și astăzi. Împărăteasa Maria Tereza, pentru a pune capăt invaziilor turcești și altor cotropitori, la care a fost expusă Transilvania, înființează 6 regimente de graniță, al doilea regiment de graniță cu sediul la Năsăud, înființat în 1764. După 19 ani, în anul 1783, locuitorii satului Morăreni, văzând că celelalte comune grădinicerești le merge mai bine decât lor, au cerut militarizarea, devenind grăniceri. A făcut parte din cele 44 de comune grădinicerești ale regimentului 2 Năsăud. Acest regiment a fost întrebuințat în diferite războaie de către Imperiul Austriac, dând dovadă de vitejie și bărbăție. Astfel, în 1796 au avut de susținut una din cele mai grele și eroice lupte la Meda Veneției, au luptat apărând armata austriacă în lupta cu armata franceză comandată de însuși Napoleon. Acesta recunoscându-le vitejia românilor pe care i-a numit cătanele negre, deoarece purtau sumane negre și cioareci. Datorită actelor de vitejie, curaj și credință față de tron au fost recompensați în munții Călimani cu muntele numit Dealul Lat. La Revoluția din 1848, conform documentelor, putem aminti tragica moarte a 12 bărbați și femei cu copii la sân, care au fost executați de către cetele rebele ungare la locul numit Părău Curcușoare. În anul 1882, din veniturile obținute prin exploatarea muntelui Dealul Lat, a fost construită actuala biserică, înainte fiind o biserică mică de lemn plasată pe locul unde locuiește acum Mircea Precu cu familia, la Boicu, cum știm noi în sat. În primul
și al doilea război mondial, mărărenii au murit pe câmpul de luptă, numele lor regăsindu-se înscrise pe plăcile monumentului. Dezvoltarea Mărăreniului s-a făcut după munca deosebită a mărărenilor și astfel că putem aminti că în Mărăreni au fost țărani, au fost pe vremuri plutari, au fost agricultori, urmând ca și în vremea comunistă și după, în Mărăreni să se dezvolte și să vină personalități având funcții în administrația locală, patroni de bancă. Deci ne putem mândri cu fiii satului în momentul de astăzi. Ce un moment de bucurie pe care îl trăiesc acum este văzând atâta lume purtând portul popular. Cred că și eroii care au căzut pe câmpul de luptă, acolo de sus, ne privesc cu mândrie că nu i-am uitat. Dezvoltarea Mărărenului, fiind în componența Comunei Rușii Munți, s-a datorat și bunei organizări a Consiliului Local, a consilierilor din Mărăreni, al domnului primar, ceea ce se vede și în ziua de astăzi. Prin urmare, invit pe domnul primar să ne spune și însuși câteva cuvinte despre dezvoltare și despre felul de cum facem noi sărbătoarea asta. Vă mulțumim foarte mult, domnule Nicu Mureșan, pentru acest istoric pe care ni l-ați prezentat. Iată, alături de mine este domnul primar Ilie Chiș-Bălan, care sunt convinsă că are în sufletul domniei sale lucruri frumoase pe care își dorește să vi le transmită astăzi la ceas de sărbătoare. În aplauzele dumneavoastră, Ilie Chiș-Bălan. Hristos a înviat! Vreau, în primul rând, să felicit Comitetul de Organizare. Vreau să vă felicit pe dumneavoastră că sunteți prezenți într-un număr atât de mare la această importantă manifestare a fiii satului, care, așa cum s-a precizat, este a doua după 2020.